bună seara. Hello. Mă bucur foarte tare să fiu aici, cu atât mai mult cu cât chiar voiam să vă întreb ceva. E adevărat ce am auzit că dacă eu mor, nu devin strigoi, ci devin strigei? Oh. Bă, mă bucur că se fac glume pe seama mea, să știți că eu sunt foarte confortabil cu asta. Încă de când eram copil mic, am știut că în spatele oricărui bărbat puternic aș putea fi eu. Am devenit celebru dansând pe tocuri și oricine mă cunoaște știe foarte bine că pot să-i joc în picioare sau între picioare. Am fost și în junglă la cealaltă televiziune și acolo mi-am format imaginea asta de persoană conflictuală, ceea ce este o tâmpenie, pentru că eu chiar nu sunt conflictual, dar așa sunt eu. De cele mai multe ori mă trezesc cu c***ul în sus pentru orice eventualitate. Autoironie. Am fost primul român care și-a făcut coming out la TV. Și dacă ne permite timpul Bordea, aș vrea să fiu primul care face coming in la TV. Și nu e pentru plăcerea mea. Nu te speria. M-au rugat oamenii să te conving să încerci, că măcar așa poate scoate o expresie facială de la tine. Oricum, stați liniștiți, sunt într-o relație stabilă cu Alejandro. Alejandro. Și cred că toată lumea știe că îmi doresc să rămân însărcinat cu el. Nu ne-a ieșit. Nu știu, nu nimerim noi gaura potrivită, nici nu contează. Oh my God. Oricum îmi doresc foarte tare să am un copil cu el, pentru că vreau și eu să-l cert așa cum își ceartă toți părinții copiii. Mă! Tu înțelegi, mă, că eu mi-am luat de la gură ca să te fac pe tine? La un moment dat am crezut că am reușit să rămân însărcinat. Eram balonat la ecografie shaorma. Dar știți, era așa de drăguță poza, semăna cu fața lui Dorian Popa, învelit într-o lipie. Ok. Oricum, oamenii nu sunt încă pregătiți să vadă doi bărbați cu un copil. Și da, dacă e ceva de care mi-este puțin teamă, este că copilul meu o să fie bagiocorit la școală. Dar știți ce? Și el o să poată să răspundă în felul lui. Ce a zis mama? A zis mama să-i suci. Oricum, eu sunt super norocos că m-am născut într-o familie faină. Chiar nu mi-ar fi plăcut să trec prin ce a trecut mama. Adică să am un copil care îmi tocurile prin casă. Când vine vorba de tocuri, l-am lăsat în junglă. Să mă fac bărbat. Deși cred că am ieșit mai de acolo decât eram înainte. Și oarecum treaba asta îi face pe bărbați să fie mai circumspecți când vine vorba de mine. Dar eu am un avantaj față de ei. Niciunul nu are curaj să-și întoarcă spatele la mine. Alejandro. Doar Alejandro. Și dacă nu mi-a ajuns cu hate-ul pentru că dansez pe tocuri, am zis, hai mă să dansez pe tocuri pe manele. Asta m-a făcut celebru online. Chiar m-am gândit să le scriu o astora de la TikTok să mă plătească pe înjurătură. Și oricum ăștia de comentează, de multe ori eu nu-mi dau seama dacă mă înjură sau mă invită la ceva. Ei cred că dacă dansez pe tocuri e o invitație la BDSM sau ceva. Un om scrie la un moment dat, vreau să mă plimb de zgardă. Și eu i-am zis, bă, neatanticule, nici chiar așa. Te rog. Mulțumesc că m-ai făcut om. Oricum eu nu judec pe nimeni. Mie îmi place să dansez pe Prințesa de Aur. Și oamenii sunt șocați. Cum? Nu se poate. Îmi zice unul, eu credeam că tu ești o doamnă. Bine mă, pentru ăștia rafinați o să vă fac un dans de striptease pe Mozart. Deși prefer pe Alejandro. În orice caz, aș vrea acum să vă citesc niște comentarii pline de hate pe care eu le primesc și care îmi fac foarte mare plăcere, pentru că îmi demonstrează în fiecare zi că eu chiar știu cine sunt. Mai ales în zilele noastre în care cei mai mulți bărbați sunt cine le spune nevasta. Cineva mă întreabă de căsătoria mea cu Alejandro și vrea să știe care o să fie socrii mari și socrii mici. Așa cum poate ți-ai dat seama, de obicei cei socri cu 2i sunt un pic mai mari. Mai scrie cineva la videoul cu mine în care spuneam că vreau să rămân însărcinat, le mulțumesc la ai mei pentru bătaia dată. Deci fii atent că aici cumva se înțelege că
Tu ai fi vrut să fii gay, dar te-ai răzgândit în momentul în care lua bătaie. Aș mai asta cu armata. Stai, asta cu armata. Ce facem cu tine în război dacă pleci în armata? Păi vă spun eu ce fac. Îi descarc pe toți. Oh. I got you. Jesus Christ. Și veșnica glumă, ce nasol e să te naști și să afli că măta e rengle. Nu neg, se poate, e nasol. Dar cu siguranță nu e mai nasol decât să știe măta că orice ar fi făcut ca să scape, tu tot ai născut. Vă mulțumesc!